Acum e momentul adevărului. Îl dăm jos sau nu îl dăm jos? Ia. Ai o eroare în bord. E de centură? Nu. Păi da, mai sunt 52 de kilometri. Mâine nu mai ajung la muncă. Salutare și bine ați venit! Suntem în Honda. E un pic prăfuită, dar noroc că nu se vede. Azi avem o mașină deosebită. B-Class. Păi e același lucru cu A-Class-ul, nu? Cât de cât. E un A-Class mai gras. Mai înalt, mai gras. Mai gras, mai lung, mai înalt. Mai dolofan. Hai să închidem și geamul. Da. Nu e cea mai plăcută mașină din punct de vedere al accesului, dar până una alta trebuia să vină momentul să abordăm un subiect, pentru că am auzit foarte multă lume și chiar foarte mulți prieteni care au pus problema: bă, n-aș alimenta acolo că e scump. Într-adevăr, oricum s-a scumpit combustibilul, asta e o chestie clară. Dar am auzit: nu bag acolo că e scumpă motorina, e scumpă benzina. Nu că se adună și n-are sens. Azi o să aflăm cât se adună, pentru că mi s-a părut un subiect foarte tare, așa că o să mergem, o să dăm o tură prin câteva benzinării. Ca să fie testul relevant, ne-am gândit să luăm același tip de combustibil. Cum românul are diesel, mergem pe diesel standard. Și avem benzinăria numărul 1, nu vrem să dăm nume, nu dăm nimic. Prețul motorinei standard este 8 lei și 82. La benzinăria 2, motorina standard este 8,83. În benzinăria 3, motorina standard este 8,91. La benzinăria 4, motorina standard este 8,87. Și în benzinăria numărul 5, dieselul standard este 8 lei și 89 de bani. Pentru ca această comparație de prețuri să fie corectă, am ales 5 benzinării din aceeași zonă din București, pentru că se știe că sunt diferențe între localități la prețurile din benzinării. Și rezultatul este următorul: între cea mai ieftină și cea mai scumpă benzinărie, vorbim despre motorină standard, diferența este de 0,09 RON. 9 bani. 9 bani, mai exact. La o medie de 70 de litri pe lună, cam cât bagă românul în general, avem 6,3 RON pe lună. La 12 luni, că na, trebuie să ne raportăm și la un an, avem 75 de lei. Te așteptai la rezultatul ăsta? Așteptam la un 2-300? Și dacă e așa și 200-300, ținând cont ce prețuri au anumite piese când crapă, dacă vorbești de partea de injecție, Doamne ferește, Doamne, m-a luat cu transpirație. Și pentru că 4 injectoare pe Bosch, spre exemplu, sunt 6.000 de lei pentru acordul meu, sau pe original sunt vreo 10.000 de lei, nu mi se pare atât de mare diferența asta de 75 de lei pe an. Mi se pare incredibil de mică. Da, na. Adică fiecare își face socoteala lui cel mai bine, dar mi s-a părut foarte interesant să facem testul ăsta ca să vadă lumea diferențele astea, că nu sunt deloc ieșite din comun. Alimentăm și mergem și noi să băgăm B-Class-ul ăla? Hai. Adine, ce ai făcut, Aline? Ce-am făcut eu? Păi așa se schimbă termoflotul? Păi nu pentru termoflot la andajul ăsta. Dar pentru ce? Pentru volant și pentru admisie curățată. Și pentru... Bine, l-am făcut pe toate, gen. Aveam de lucrat pe partea asta, pe partea asta și pe partea în spate. Și oricum trebuia să lucrez la toate și am luat la concluzia că e mai ușor să las jos și să desfac toate chestiile. Băi, mamă. Și am făcut și volantul și pe partea din spate am dat TPF-ul și cu turbina jos ca să ajungem la admisie, pentru că era foarte înfundată. Și acum asamblăm totul la gata și urcăm. Cum mă, pentru un Volkswagen? Păi da. Vai. Se mai dă și la asta motorul jos din când în când. Dar se dă ușor, să știi. Eu mă închipui. E făcută să o repari. Bine, că merge. Merge binișor treaba. Dar oricum era plin de ulei peste tot, așa că... Bine, încă mai e. Păi da, dar o să o curățăm acum, că așa era și cutia, totul plin de
de ulei peste tot. Și dacă îl lași plin de ulei și schimbi doar garnitura, n-ai de unde să știi dacă mai curge. Da, e posibil și asta. Apoi se pune praful peste uleiul vechi și nu se mai vede. E pe straturi. O să curățăm. Deci, Lisan, ce faci? Uite, curăț nebunia. Asta e de la Aluarin? Da. L-am găsit și pe vălică. A, uite mașina acolo. Hai să traversăm că-i Înății pătrății. avem vălică. Un Mercedes. Mercedes? Un autentic Mercedes. Vai, mamă! Ăla e. Am deschis-o. B-class? B-class, A-class. Nu știu bubele, doar că avem o listă destul de... Și cu motrul vecinul ne-a salutat. Facem o mică pauză, nici n-am început bine. Da. Am E aici început. vălică. Da, ceva frumos pentru colegii noștri de la Coasta de Est. Oh. Ce-ai crezut că era? Hai să trecem, asta l-am trebuit. Aici știm despre ce e vorba. Este vorba de soluție profesională pentru igienizare. Aha, e altceva. Deci e o treabă tot pentru colegii de la Coasta de Est. Deci tot pentru colegii de la Coasta de Est. Este o piesă de rezistență de la o mașină. Deci e rezistență. Da? Așa. După cum vedeți, este ambalată foarte bine, Iulica. 2 tricouri. Așa. Avem aici niște Hârtii. reclame. Nu le arătăm acum la colegi. Și aici niște pufuleți. O fi buni? Nu te văd bine dacă mănânci de ea. Am văzut o garnitură aici, un capac cu garnitură. Niște garnituri de evacuare. Asta e garnitură de evacuare. Pufuleți, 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 ce faci? Mamă! E un porc mare aici. Opa! Nu mai contează ce-i pe jos. Minge iar, Băi, cu tot cu galerie, mă. Cad fulgii de zăpadă. Padă! E cu tot cu galerie, mă. E cu totul. Deci e pentru ce mașină e? Ca să Altă mașină, elucidăm clar. misterul. Oare pentru ea? E pentru asta? Pentru domnișoara noastră tânără? Deci urmează chestii mărețe, sunt. Da, ceva frumos. Deci avem aici în fața noastră un 2.0 CDI E2220 Da, de 0. de câți cai vrea el să aibă. Cu un filtru de aer negru. Aferent corespunzător. Se zice alb închis, nu se zice negru. Deci nu știu care e partea de intrare și care e partea de ieșire săraca mașină. O să ar trebui schimbat urgent, dacă nu toate filtrele. Deci asta este carcasa de la filtru. Vreau să văd și eu capacul dacă vă e pe undeva pe aici. Da, după ce desfacem niște părți ale mașinii. Niște cleme. Ok. E totul pe cleme. Dacă stremură mâna, cu asta poți să-i pui și tu ca lumea lichid. N-ai treabă să dai pe lângă. În sfârșit. Deci, mi-e și mie capacul de la conductori. Acum încerc eu să-l văd și după aia să-l văd. Capacul e undeva în spatele lui ăsta, nu poți să ți-l arăt, că e dublu capac, ca să mă înțelegi. S-a mișcat un pic. Da, e blocat.
puțin murdar. E greu. Scopul care e să ajungi să schimbi ce? Acum. Garnitura de capac de culbutor. Ah. Ce prinzi? Nu e de acolo piesa aia de desfaci tu. Și e greu să dea cu mufa aici blocată, că blocam. E pusă string. Deci nu cred. Și mufa e de aia nu mi ieșea. Și el o pusese așa Da. și el se pune așa, adică e la mintea cocoșului. Adică ai și șurubul ăla care, nu știu dacă se vede pe cameră, îi dau cu zoom. Asta este nefolosit de ceva timp. Bun, mai departe. Da. Am rezolvat o dilemă de demontare. De-aia nu mi-și mufa, că era înțepenit aici pe suport, loveam suport, dar nu înțelegeam de ce lovește. Eu nu puteam să spun, bă, lovește. E băgat pasilină de cupru la senzor. Eu dacă e ceva în spot. Mai un pic de ulei. Un pic? Trebuie să desfaci turbina pe jos, de-aia ai ridicat-o. Aha. Cel puțin mi-a creat niște condiții Mercedes în care să am acces la șuruburile la turbină. Teoretic nu trebuie să dau turbina de tot jos, doar trebuie să dau într-o parte. Ia uite. Ok, și ăsta este un căpăcel. Și aici n-avea un șurub până unde s-o put, lipsă și aici. Ah, ok, și ăsta este capacul vestit de culpători. Că a făcut o dezastru ce m-am dat aici. Bă, asta clar nu e o mașină unde să umble oricine. Păi da, dar am umblat, nu vezi că mi-am mai pus toate lucrurile la loc. Se enervă. S-a enervat că a pus capac cu silicon? De ce dau jos? E făcută constatarea de noi. Are capacul pus cu silicon. Asta mă depășește, să desfaci până la capac și să nu-i pui garnitură nouă. Păi... L-am marcat și ăsta în interior. A, cui atunci? Ok, asta nu iese. Și asta nu iese. E bine. O pas sus.
Gata. Dar nu vezi că deja s-a îndepărtat singur. Altceva. Ia uite. E un pic o zără pe la capace, vezi? Capacul ține și el. Păi ce ți-am spus? Că e sigur. Și așa era. Singurul lucru care în capete are... Și uite unde era problema de montaj. Te-am uitat? Ai văzut? Acolo s-a înduit garnitura. A pus-o prost. Și am mai pus și silicon ca să fie. Deci am găsit problema. Deci aici. Aici a stat bine. Aici a stat bine. Aici a stat bine, a stat bine, a stat bine. Aici n-a mai stat bine, s-a culcat. Nu l-ai pus la loc. N-am pus aici. Tot trebuie să termin. Ce am termin înaintea voastră? Ai toate șansele. Dacă reușesc. Îi stăm acolo la terminatoare. Teoretic. Bine. Arde glumim, dar oare a intrat o zi înaintea uranului de foi de vapor. Nu că vreau să dau în cineva. Da, bă, e mare. Ce ăsta nu-i mare? Nu, ce nu e așa. Hai că e dacă e. Nu e cât mare, bă, dar mai mic. Ușorii le-ai pus, da? Asta că l-am pus. Dacă țin și mă la picioare. E strâng. De ce asta făceai tu aici? Mai prins. Te-am prins, nu-i așa? Ce faci aici? Aia e întrebare. Zic că trebuie să dai jos cutia. Ai dat Am și pus-o. aici de unde e făcut ambreiajul? Da, ia uite. Am aici volantul foarte încins. Da, e bine, bine. Și avem aici Placa de presiune. Bam. Se simte la unghie că au intrat niturile în placa, polizat niturile. Ia o mers de toți banii. Deci patina în întâia. Când ai piciorul din ambreiaj, dar plecai cu eu de pe loc. Faci schimb de ulei la aparatul de schimbat ulei? Deci și la aparatul de schimbat ulei se schimbă ulei. nu are un ulei el și doar cu ăla face. Hai că iar ne întrerupem de la Mercedes. Da. Nu că ar fugi valică de lucrare, Doamne ferește, nu? Ce? Uite aici. Jai, dai mă. Jean Dumitru Marian. Da, poți să dăm mai și tu. Deci e vorba de o mașină Honda. Clientul a schimbat antigel la casă și se pare că nu a putut să o reaerisească cum trebuie. Și a dat seama că a greșit și a apelat la serviciu. Ia să vedem ce motor, ce motor, ce motor. 1.6, 1.6, 1.6. Yeah! 1.6. Power! Nu e, nu? Sus pe mine? Are o cătară. Da. Care e combinația venită de n-a reușit să aerisească? Pentru că trebuie să lăsăm mâinile la întâi să meargă. Doar mă gândesc că poate n-a procedat el cum trebuie. Poate a pus antigel, a închis capacul și gata. Dacă ai închis capacul, automat nu s-a iersit bine. Hai să mergem la Mercedes.
Hai să le arătăm întinzător. Sănătos. Ta-da! E cu tot. Opa! Că le vedeți în el. Oricum, Alea de sus le vezi, da. trebuie să le dai jos pe toate. Și alternatorul rămâne acolo, că e peste el. Da. E doar compresor. Și trebuie lăsat în jos, oricum ar fi. Ia să vedem, deci ăsta permite să se întindă, ăsta la fel. Ce faci până la urmă? Îl lași doar un pic? Da, eu nu vreau să-l dau jos de tot, vreau să-l cobor un pic cât să am acces. Întind mânuțele și aia e. Cum ai momentat de bă? Îl dăm jos sau nu îl dăm jos? Pam, pam. Ce faci, mă, băiatule? Băi, băiatul. Unde era Ce e Cicicu? Ce băiatul nostru? Are 2, 3. Deci avem aici 3, mai am sus aici. Uite-le aici. Da? Asta e? Da. Bun. Zice, da. Ia! E bună. Bă, de drag le fac, mă, pe astea, mă. E drag, nu? Da. Eu am fost azi, că am fost eu zăpăcit, acum tai pe cameră să pui. Bagă și tu una. Dar eu nu am nicio treabă, boss. Mi-a făcut foarte mult plăcere să fac. Du-te pe partea aia, Sam. Bagă pe vibrochin, atâta are să faci. Trage în jos cât vrei tu. Ai băgat-o? Da. Ok, o bag pe pompa de apă. Ia vezi, e jos? E ok, da? Mitsubishi Mercedes B-Class. Deci pleacă de aici pe întinzător. După care vine spre spate. Da? Gata? Să vai asta, cât de faci, cât ce faci, câte chestii. E pusă sus, e pusă pe întinzător, e pusă pe alternator. Bun. Ule. Merțul iar l-a dat la o parte. Eu nu l-am dat. E o plăcere să lucrezi la el, de-aia l-a dat la o parte. Eu nu l-am dat. Da, au fost niște constatări, că trebuie să le bagi. Am făcut pauză la mers și acum înainte de mers este fusta cutia lui Pălică. Pe care a schimbat cu niște manevre, el știe. Și acum o să desfacă pastele veche să vadă de ce nu mergea ca lumea. Sau de ce mergea? Sau de ce mergea, de ce mergea încă mai mergea. Da, exact. Partea mare la cutiile astea, zi Pălică care e cu capacul față de alte cutii. Desfaci șurubul și ridici capacul. Nu are nimic ca siguranțe, treburi, chestii, nu are nimic. Se desface automat, pentru că au rumeți conici. Are loc asta la cineva de aici? Da, are. Momentul adevărat. Ia uite. A părit cartepenile. Virgina. Da, mă, că e întreg. E o culoare cam ciudățică. Da? Mai rău arăta aia care am cumpărat-o eu la rumeți. Deci nu e cine știe ce. A mea la 220.000 arată mult mai bine. Și la tine care era problema? Păi, Menții purea? da, a început să furie, joc în schimbător, la decelerare-accelerare, zgomot în a 5-a și a 6-a
Deja ca decelerări și accelerări se vedea jocul foarte mare în manetă, în a treia și în a cincea și în a șasea. Dar uimitor, mă așteptam mai grav decât față de cea care am cumpărat-o. Și tu ai luat una SH și ai schimbat rumenții. Am luat una SH, i-am schimbat cu toți șaibele alea, rumenții cu tot. și după care a trebuit să facem un reglaj, că sunt corici, să facem un reglaj aici la capace, că altfel poți distruge cutia. Nu a fost ușor pentru că a fost prima, nu știam exact cum e, m-am informat, m-am mai consultat cu o persoană care repara cutii de genul ăsta și m-a ajutat cu acele șaibe și am reglat-o împreună. Da, aha, arată rău și foarte rău. Deci teoretic ar trebui schimbați la fel toți rumenții. Și cu asta ce faci acum? Păi eu o să o spăl și vreau să repar și să o bun. Da, o faci ca nou și o... Fix ca cum am făcut-o pe Island. Uite, un costi putere. Ce poate să fac un costi putere? Bă, ușor, bă, că scoți un perete. Între timp, Wissam a curățat capacul Da. și a curățat și ciulasa, unde vine capacul. Și acum urmează montaj la lucru. E mers așa. Parcă ziceau ceva și de niște zvârnituri, chestii la cutie. Da, da, sunt probleme și pe cutie, are eroare pe cutie pe senzorul de viteză. Eu am șters momentan eroarea, am resetat-o și să mergem un pic cu ea să vedem ce se întâmplă. Și la asta, la senzorul ăla de viteză, ce se întâmplă cu el, dacă e defect? Schimbă cu totul sau se poate repara? Din program reiese că senzorul e cu tot cu placa electronică al cutiei. Adică din păcate și din necaz trebuie să schimb toată placa electronică. Este incorporată în placa electronică ca să fie mai pe înțeles. Ce se întâmplă? Schimbarea unei uleiului la o cutie automată este foarte important. Foarte important. Cu cât îl schimbi mai devreme și îi faci o revizie la timp, cu atâta salvezi și partea electronică a cutiei. Din ce cauză? Pentru că în momentul când uleiul crește în temperatură mult mai mult decât ar fi ok să stea, să zicem, să fie acolo în parametri, crește temperatura mai mare, în momentul ăla nu face altceva decât să prăjească părțile electronice din cutie. Adică când tu spui că nu schimbi uleiul la cutie, că nu știu ce și nu știu cum, în afară că distrugi cutia pe partea mecanică la un moment dat, dar distrugi și partea electronică, pentru că crește temperatura mai mare în cutie și atunci încinge toată partea care stă în ulei, bineînțeles, da, așa. Și atunci, altceva. de exemplu, la mașina asta, primul simptom îl are senzorul de viteză care este incorporat în
În placa electronică nu poți să-l schimbi separat decât cu totul, e un fel de modul. Da, mașina e gata din punctul nostru de vedere, doar că trebuie să ajungă la cineva care mai repară și cutii automate. Un picuț. Nu știu cum e cu placa, e... Na. La noi s-au făcut niște schimburi de ulei la cutii automate, dar lumea cumva a ajuns la concluzia că le și reparăm. Nu avem experiență pe chestia asta, deci nu reparăm cutiile automate. Și acum de final, am vrea să ne scrieți jos în comentarii ce mașină are motorul mai înghesuit decât asta. Și n-ai voie să zici Smart, pa, pa!